Salutare, prieteni! Lupul este un animal plin de forță și de cele mai multe ori nemilos. Este cel mai de temut prădător pe care îl poți întâlni în sălbăticie. Cu toate acestea, în ciuda reputației sale, sunt persoane care au supraviețuit împreună cu lupii, reușind să lege prietenii greu de înțeles pentru restul oamenilor. În categoria celor care au înțeles animalele sălbatice, a fost inclus și povestea bărbatului care a trăit cu lupii timp de 42 de ani, un bărbat care a trăit alături de o haită de lupi mai bine de 40 de ani în Merzig, Germania. Până în clipa în care a murit, germanul a reușit să fie liderul celor 29 de lupi pe care îi mai avea în grijă în ciuda vârstei sale. Când a murit, el avea 79 de ani. Werner Freud a fost parașutist al armatei germane. Din anul 1972 și până în 2014, când a murit, acesta a trăit printre lupi. Ciudat, nu-i așa? Imposibil? Poate. Bărbatul a construit un parc sanctuar pe o suprafață de 25 de acri și a avut, de-a lungul timpului, peste 70 de lupi. Acest lucru dovedește încă o dată că omul are o relație specială cu strămoșii câinelui. Mulți lupi au fost adoptați de Werner de la diferite grădini zoologice și parcuri de animale încă de pe vremea când erau doar niște pui. Totuși, să locuiești cu lupii este o sarcină foarte dificilă, iar Werner a trebuit să le arate acestora cine este liderul. Pentru a-și menține poziția de bărbat alfa al haitei de lupi, el avea întotdeauna o strategie foarte simplă, dar importantă. S-a asigurat că va fi întotdeauna primul din haită care va mânca. Deși pare ciudată această strategie, abordarea lui Werner a funcționat întotdeauna, deoarece în acest fel le transmitea lupilor că el este liderul. Acest lucru pare într-adevăr neortodox și extrem de periculos, dar mâncând dintr-un cerb, de exemplu, el a câștigat respectul de care avea nevoie pentru a fi lider. În acest fel, lupii nu numai că nu-l atacau, ci îi arătau respect și îl tratau cu afecțiune. Werner a trăit cu lupii precum lupii. Pare greu de crezut, însă bărbatul a fost văzut întotdeauna de haită ca masculul alfa. Acest lucru a presupus ca domnul Freud să stea pe burtă și să mănânce carne crudă precum animalele fioroase. Ba mai mult, niciun lup nu mânca din carnea înaintea lui Werner. În felul acesta, bărbatul a reușit să-și impună respectul în fața animalelor și le-a domesticit în timp. De-a lungul anilor, în sanctuarul neamțului, au putut fi văzute mai multe specii de lupi, precum lupii siberieni, europeni, mongoli, arctici și canadieni. Lupii erau ținuți la distanță de Werner în timp ce el mânca pentru a se impune în fața lor. În anumite cazuri, animalele deveneau agresive. Din imagini se poate vedea cum bărbatul este foarte atent la comportamentul animalelor și dacă observă că unul dintre lupi încearcă să-i ocupe locul în haită, îl îndepărtează rapid pentru a-și menține statutul de lider. Numeroase înregistrări incredibile prezintă modul în care germanul a reușit să se impună în fața animalelor sălbatice, înțelegându-le perfect comportamentul. Vorbea senin despre faptul că oamenii visează a deveni lupi, vârcolaci, iubind filmele care au în prim plan acest subiect, însă se uită ciudat la el când le povestește despre modul în care a ales să trăiască. Da, sunt un animal. Când nu sunt cu lupii, sunt om, dar printre lupi sunt lup. Toți au fost aduși în sanctuar, de când erau mici, de către Werner și crescuți de acesta. Rănindu-se împreună cu aceștia este singurul mod în care bărbatul își poate arăta atașamentul și respectul pentru haita din care face parte. Nu de puține ori din micile încăierări, izbucnite pentru dominația în haită, Werner se alegea cu cicatrici sau vânătăi, dar spunea că este nevoie de a participa la astfel de confruntări, pentru a nu-și pierde credibilitatea și respectul lupilor. Dacă nu aș avea o viață de lup, nu aș fi putut crea niciodată o astfel de legătură cu ei. Am observat că masculul dominant este arogant cu restul haitei. Ca om nu sunt arogant, dar ca lup sunt. Este singurul mod în care îmi pot menține poziția de masculul alfa. Acum sunt un sfert om și restul lup. Când nu sunt cu lupii, eu sunt om, iar când sunt cu lupii, și eu sunt lup. Lupii trăiesc în grupuri numite haite. O haită poate avea de la 2 până la 20 de lupi. Atunci când haita vânează un animal de mărimi considerabile, liderii haitei sunt cei care vor mânca primii din pradă. În afara oamenilor, lupii sunt una dintre cele mai răspândite specii de pe Terra. Dacă un lup este rănit sau prins într-o capcană, ceilalți lupi îl vor omorî. Pentru ca puiul nou născut să poată urina, mama lup îl masează pe burtă cu ajutorul limbii. Voi ce părere aveți despre acest lucru? Aștept în comentarii părerile voastre. Până data viitoare, vă salut!